opțiune e... Emily. Aplauze. Și până la final, dacă o să fie situația asta, așa o să o țin lunga până... Dai o îmbrățișare să mă țin mai bine? Used to spend my nights out in ballroom. Ai nevoie? Da. Mie Ștefanie mi-a zis. Liquor was the only love I'd known. But you rescued me from reaching for the bottom. Vrea să mă săruti fata asta, dar nu găsește piesa potrivită. Oh, rest smooth. E pentru tine asta, crede-mă. Ascultă versul. You're as sweet as strawberry wine. Nu știu dacă îți mai aduci tu aminte că am zis eu. Că dacă nu ia, nu-i nimic. Degeaba ai o grădină plină cu flori dacă îți lipsește floarea pe care o vrei tu. Emily. Liviu, rămâi în casa Mireasa.